Doamnelor și domnilor, bun găsit la comentariul zilei. Alături de mine în platoul intermedia se află jurnalistul Sorin Avram. Bună, Sorin! Bună, Andreea, bine m-a regăsit! Sorin, avem o inaugurare spectaculoasă, zic eu, la Dorna Candrenilor, unde a fost inaugurat, practic, primul proiect cu finanțare europeană pe bani buni. A fost și președintele Consiliului Județean acolo. Dar credeam că spui că e spectaculoasă pentru că l-am văzut pe domnul Flutur cocoțat pe utilaje, pe acolo, pe rezervoare. Spectaculoasă pentru că e prima după atâția ani. Dar e frumoasă. Nu, dar mai sunt și alte proiecte făcute cu fonduri europene. Nu este prima. Poate e prima stație de depurare din județul Suceava făcută în mediul rural, dar stație de depurare în mediul rural, da. În mediul rural, probabil. Da, este elegantă stația respectivă, se cunoaște că s-au băgat o grămadă de bani, acum să aibă și cine să o folosească, adică să fie pentru ce, adică să aibă Dorna Candrenilor, primăria de acolo, pentru ce să o pună în funcțiune. Și să dea Domnul să aibă bani să-l plătească pe omul respectiv care o să lucreze sau pe oameni, poate trebuie să lucreze în schimburi. Pentru că știi cum o duc primăriile din localitățile mici, mai ales cele din mediul rural, o duc foarte greu. Bun, ăsta este un aspect, dar am sezat acolo altceva și vreau să mă refer la lucrul ăsta. La un moment dat zicea Gheorghe Flutur, spune așa: până la sfârșitul mandatului meu, toate localitățile vor avea proiecte cu fonduri europene. La un moment dat s-a corectat: până la sfârșitul primului meu mandat. Și a râs așa ca pentru el, nu știu dacă ai sezat. Am sezat. Adică stați un pic, nu, mandatul ăsta, că eu mai trebuie să câștig unul. Deci lucrul ăsta mi-a atras atenția de la întâlnirea de la Dorna Candreni. L-am văzut acolo și pe domnul Troașe, de la Calcarul Pojurita, patronul, când s-a tăiat pamlica, au făcut-o Gheorghe Flutur, liderul PDL Suceava, președintele Consiliului Județean și primarul de acolo, era și domnul Troașe, probabil că el a făcut lucrarea. Deci asta am sezat eu interesant la Dorna Candreni. Mai trebuie să spun ceva care nu are legătură cu subiectul. În urmă câteva minute, doi colegi de ai noștri au plecat pe teren pentru că au primit de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență o informare conform care au căzut niște copaci din cauza vântului. În urmă câteva minute s-a întâmplat în Cuza Vod, aici în spatele catedralei pe Mărășești și pe strada Ștefan cel Mare din Suceava. A fost într-adevăr o vijelie destul de puternică. Tu încă erai la știri, n-ai văzut totul? Am văzut puțin înainte să intru. Da, nici nu se vedea pe afară. Sorin, dincolo de asta mai avem un subiect foarte important pentru județul Suceava. S-au întors pelerinii de la Viena. Da, s-a tot vorbit despre pelerinii ăștia, că pleacă, în sfârșit au plecat și în sfârșit și au ajuns. Dar eu mă uitam așa la imagine și săracul domnul Barău, mi s-a făcut și milă de el, cum gâfâia, și o să rog pe Ami să mai pună un pic imaginele cu domnul Barbă, cum a venit el cu bicicleta pelerin în Bucovina. Și uite-l pe domnul Barba acolo, săracul, zici că își dă duhul. Chiar mi s-a făcut, săracul om, mi s-a făcut o milă de el. Despui că a venit de la Viena cu 100 de kilometri pe oră cu bicicleta în continuu, fără să se oprească. Săracul om, mi-era și milă, mă, săracul. Organizatorii, probabil, adică până aici, nu știu, eu spun că lucrurile au fost bine făcute. De la Viena până la Suceava a fost bine organizat. Dar nota proastă pentru organizatorii evenimentului, pentru președintele Consiliului Județean Suceava: domnule, nu vii cu o salvare, murea omul acolo și să n-ai tu o salvare să îi facă acolo, să-i dea primul. Nu era nicio acolo salvare, primul ajutor pentru domnul Barbă, sărac om, era epuizat. Poate că n-avea nevoie. De cum să n-avea nevoie? Că ai că își dădea duhul, săracul om. Deci ori a venit cu 100 de kilometri pe oră cu bicicleta de la Viena fără să se oprească deloc, ori domnul Barbă a făcut prima lui 100 de metri cu bicicleta acum, când au venit camerele de la vedere. S-a întors și a mers cu mașina până acolo. Și prima 100 de metri cu dealul în piept. L-a terminat pe om săracul. Deci mie mi s-a făcut efectiv milă de el. Oricum, efortul domnului Barbă a meritat. Pentru că unde te mai așteaptă cu fanfara pe tine? Deci era fanfara acolo. Știi? Domnul Barbă, visul vieții lui, cred că să-l aștepte cineva cu fanfara. Nu la nuntă, că la nuntă ne așteaptă pe toți, indiferent de gradul tău. Toți nuntași, știi, când apare acolo, îți cântă fanfara. De așa să fii tu, Nicolae Barbă, tocmai și special pentru tine, tocmai de la Viena, și când ajunge acolo să te întâmpine pe tine Nicolae Barbă, dita mai președintele de județ, cu fanfara după el adusă pentru tine. Și cu toată presa din Suceava și din Bistrița veniți. Acum, probabil că domnul Barbă, nu știu dacă era atât de obosit din cauza că a mers 100 de metri cu bicicleta la deal, dar când a văzut atâta televiziune, fanfară și Gheorghe Flutur în fața sa, măi, i s-a făcut pielea ca de găină
Știi, și l-au luat niște emoții și niște bătăi de inimă. Cred că a căzut calciul domnului Barbă, da. Și... Dacă îl mai aștepta și Elena Udrea, eu cred că murea săracul. Bine că n-a fost și Elena Udrea aici ca să leșine, să lea cu elicopterul să-l ducă. Partea bună e că domnul Barbă era așa de obosit, înseamnă măcar că nu s-a dopat. Știi, și că a făcut o cursă de 100 de metri cu bicicleta Eco. Deci n-a luat doping cum ia Contador sau nu știu, pe la Turul Franței. Domnul Barbă n-a luat... S-a văzut pe imagine că era săracul terminat dacă ar fi luat, dacă s-ar fi dopat, nu o gâfâia, stătea așa fresh. Dar oricum este o realizare și zău că mi-era milă de săracul om, că dădea colț acolo și nimeni. Tot de-a văzut, domnul Flutur dădea interviuri, ceilalți se uitau prin ziua și domnul Barbă stătea gol. Și dacă ar fi picat din picioare, ce se întâmplă? Cine oricum a făcut imagine bună Consiliului Județean, pentru asta a plecat acolo și acum domnul Flutur este mândru cu el. Și cu... Este mândru, dar acum cred că o săptămână îl bagă în perfuzii ca să-și revină. O să merge 100 de metri cu bicicleta la deal. Cum intră scafandrii când iese de la... Cum vin cosmonauții, nu de pe lună. Și bagă în camera de depresurizare. Cum, da, cum ies în cosmos, îl bagă pe domnul Barbă la aparate, îl ține acolo. Și îl scoate după o săptămână, ca în filmele astea, cu cyborgi, cu clingonieri. Cu... Sorin, mulțumesc pentru participarea la comentariul zilei. Doamnelor, domnilor, mulțumesc pentru atenție. La revedere!